Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, te invit cu drag și pe Destiny, platforma de socializare unde îți poți întâlni sufletul pereche sau pur și simplu poți întâlni persoane compatibile cu tine din punct de vedere astrologic și numerologic. Da, vreau să vedem ce se întâmplă aici pentru următoarele 24 de ore și interesant e că a început citirea cu două cărți. Și aici avem nebunul și doiul de spade, 5 de bâte. Este o oarecare agitație pe care tu o simți. Poate să fie și o agitație legată de o concurență sau o agitație legată de gelozia cuiva. Poate pentru unii, nu știu, sunteți într-o perioadă în care aveți tot felul de personaje în jurul vostru care agită spiritele. Pot fi colegi de la muncă, pot fi prieteni, persoane din familie. De asemenea, ce văd aici este o perioadă de tăcere pentru tine. E ca și cum stai și analizezi tot ceea ce se petrece în jurul tău. Poate pentru unii dintre voi, de asemenea, să fie și o perioadă în care vă gândiți aici să faceți ceva ieșit din comun, însă văd eu că e ca și cum țineți lucrurile astea în secret, da? E ca și cum nu spuneți nimănui, e ca și cum țineți totul pentru voi. Da, a venit și motanul. Avem 4 de bâte, da, în prezent. Uite, poate să fie o perioadă în care te bucuri, împreună cu familia, împreună cu prietenii, împreună cu persoana iubită. Văd aici o mică celebrare, da? Fie e vorba de o zi de naștere, fie este vorba pur și simplu de o atmosferă bună care este în jurul tău. Este ca o atmosferă de sărbătoare, simt eu aici să vă transmit. Da? Apoi, următorul mesaj este 5-ul de cupe. Da? Și văd aici, uite, o persoană care are o părere de rău. Este o persoană care suferă, o persoană care se uită spre ceva ce a pierdut, cineva care se uită spre partea goală a paharului. E o persoană aici foarte emoțională din fire. Poate e cineva care este într-o ușoară depresie, pentru că văd că se concentrează foarte mult pe trecut. Cumva persoana asta trăiește în trecut. De asemenea, poate să fie și o părere de rău pe care cineva o are aici, în legătură cu o petrecere, în legătură cu ceva important. Ia să vedem despre ce este vorba. Da, mai întâi dăm la pace cu motanul. Ia să vedem noi 4 de bâte. Ei, avem un cavaler de bâte și ermitul. O legătură cu zodia Fecioară avem aici. Ce simt eu în legătură cu petrecerea asta, da? Bucuria asta? Uite, poate avea legătură cu o persoană matură. Este o persoană care știe foarte bine să se bucure de fiecare moment, este o persoană care știe foarte bine să se bucure de tot ceea ce are în jurul său. Poate pentru unii să fie și faptul că, nu știu, v-ați luat liber, v-ați relaxat, vreau să vă simțiți bine. Doar că aici cu 5 ăsta de cupe mi-arată judecata și 10 de cupe. Ei, interesant. Deci părerea asta de rău are legătură cu o decizie în familie sau are legătură cu un ideal pe care tu l-ai avut și care s-a pierdut. Mai poate să fie, uite, și un moment în care ai niște regrete în legătură cu niște vorbe, da, care s-au spus aici. Eu văd ca oarecare judecată în familie, că și cum a fost o întâlnire, a fost o discuție în cadrul căreia cineva a fost judecat, cineva a fost pedepsit, cuiva i s-au spus tot felul de lucruri, poate mai dureroase. Da. Bun. Și aici ce mai avem noi? Avem 9 de spade, 6 de cupe. Poate să fie și ceva legat de trecut sau poate să fie ceva legat de o persoană mai tânără sau o persoană mai imatură din punct de vedere emoțional. În continuare, avem regina de spade. O legătură aici, uite, cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este o perioadă în care tu vezi lucrurile mult mai clar în viața ta. Poate să fie o perioadă în care iei o decizie importantă privind banii, privind cariera ta, privind viața ta. De asemenea, tot regina de spade poate să reprezinte și faptul că ai treabă cu o instituție publică sau cu actele în perioada aceasta. Apoi avem regele de bâte, frumos, o conexiune și cu o zodie de foc, berbec,
leu săgetător. În curând, ce văd eu aici este o vestă pe care o primești de la un bărbat foarte energic, curajos, plin de viață. Este vorba despre o persoană care știe ce-și dorește, este vorba despre o persoană cu sufletul deschis. Hai să vedem Regina de Spade. Pajul de cupe și pajul de spade. Și avem și un rege de spade. Da, aici se hotărăște ceva. Poate niște planuri pe care cineva și le face în legătură cu tine, poate niște strategii. De asemenea, poate să reprezinte aici și o perioadă în care vezi lucrurile mai clar. Poate să reprezinte și o perioadă în care, știu eu, îți faci, da, anumite planuri. Unii, uite, avem și un 4 de spade, deci poate să fie și că organizezi pe cineva, nu știu, îi organizezi pe ceilalți, colegii de la muncă. Pentru alții, văd eu aici că vă faceți niște planuri în legătură cu un nou început. Fie este vorba despre un proiect, fie este vorba despre o persoană nouă. Hai să vedem ce e cu regele ăsta de bâte. Ei, regele ăsta de bâte, hopa, a venit cu un cavaler de cupe, 9 de cupe, roata destinului și puterea. Aici văd eu o persoană cu foarte mari emoții, foarte hotărâtă. Posibil ca persoana aceasta să-ți adreseze o invitație. Poate persoana aceasta să fie mult mai romantică cu tine, să-ți dea vorbe dulci, vorbe bune. Iar apoi avem roata destinului și puterea, o conexiune cu zodia Leu. Din punct de vedere profesional, aici uite, poate să apară o provocare pe care reușești să o depășești cu brio, dar poate să reprezinte și cineva care își încearcă norocul. De asemenea, văd și energia unei persoane care trece în acest moment printr-o schimbare foarte puternică. Fie este vorba despre a depăși o provocare, fie este vorba despre o schimbare foarte puternică care ține de ideea de bani, ideea de carieră. Oricum ar fi, omul ăsta, repet, trece prin niște provocări în acest moment. Dar poate să fie și o propunere pe care o primești de la persoana asta. E o agitație acolo, da? Poate să fie și un bărbat agitat. Cineva care are emoții. Nouă de monede. Uite, pot fi niște bani care îți vin. Surpriza, regina de cupe și spânzuratul. Hopa! O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza are legătură aici cu o femeie sensibilă. Este o femeie care se sacrifică, care suferă, care poate avea o problemă de sănătate sau un blocaj. Este vorba despre o femeie care vede realitatea diferit, o femeie care vede lucrurile diferit. Hai să vedem regina de cupe. Și avem 6 de cupe, 9 de spade. Surpriza aici are legătură cu o persoană care este foarte stresată, fie în legătură cu un copil, fie persoana asta e foarte stresată în legătură cu trecutul, în legătură cu o persoană mai tânără sau posibil ca femeia aceasta să fie foarte, foarte stresată în legătură cu niște vești pe care le primește. Hai să vedem spânzuratul ce spune. Pajul de bâte. Poate cineva care are probleme de mișcare sau cineva care se aruncă așa cu capul înainte într-o situație și poate avea o mică problemă sau o mai mare problemă. Da? Deci surpriza are legătură cu cineva care are probleme de mișcare. Este o persoană agitată, e o persoană care nu știe ce să creadă, nu știe cu cine să comunice. Treiul de spade. Surpriza aici poate avea legătură și cu faptul că cineva are inima frântă. Da? Cineva e supărat sau supărată pe viață și are legătură cu ideea de relație. Mai vreau un mesaj. Șapte de bâte. Persoană curajoasă.
cineva care se luptă pentru o poziție sau cineva care se împotrivește destinului, mai simt eu să transmit. E ca și cum femeia asta are parte de o pedeapsă sau de un sacrificiu. Turnul 10 de monede și 5-ul de spade, deci e ceva ce ține de ideea de familie, de o adunare de oameni, prieteni, poate chiar o ședință sau poate, uite, e ceva legat și de sfera aceasta financiară. Hai să vedem și niște mesaje din acest tarot. Da? Care-i surpriza? Ce cu personajul ăsta aici? Temperanța, da? O legătură cu un săgetător. Poate persoana asta are niște probleme de sănătate sau trece printr-o perioadă de vindecare. Mai poate să fie. Cavalerul de spade și nebunul. Ei, aici e vorba de un fel de, îmi vine să spun accident, dar poate e prea mult spus. Nu mă refer în sensul negativ, da? Deci nu, să nu fie cu panică. Poate, știu eu, să fie și faptul că persoana asta se poate lovi aici de o problemă. E o problemă veche. E o problemă care acum e ca și cum explodează. Turnul 4 de monede, da, deci are legătură cu cineva, uite, care ține cu dinții de o situație anume, da? Și turnul ăsta vine clar cu o răsturnare de situație, ca o furtună care apare în viața acestei persoane. Pajul de monede. O persoană care studiază, o persoană care se concentrează foarte mult pe ideea de bani. Este vorba și despre o persoană care se concentrează foarte mult pe ideea aceasta de studii sau poate e ceva legat de o persoană mai tânără. Vreau să folosesc un oracol foarte drag mie, nu știu dacă l-am mai folosit până acum cu voi, dar așa am simțit. Cineva care își alege anumite experiențe, da? Deci e cineva care trăiește niște experiențe foarte ciudate, din care nu înțelege mare lucru. Și e posibil ca fie persoana asta să te învinuiască pe tine sau pur și simplu să își deschidă sufletul în fața ta, să-ți spună despre această durere, despre acest blocaj, despre această problemă. Da, uite, e cineva care te întreabă tot felul de lucruri, da? Cineva care își face tot felul de gânduri negre. Mai poate să fie și cineva care se lovește de tot felul de circumstanțe din acestea ciudate și nu înțelege. Da, e o persoană care nu prea e stabilă emoțional și caută așa ceva. Poate e o persoană aici care vrea să-ți ofere ceva. Chef, da? E un noroc prin toată povestea asta. Poate cineva care nu-și găsește identitatea sau nu se regăsește undeva. Hai să vedem ce zice acest oracol. Ei, avem pace. Cineva care vrea pace, avem noroc, bani, deci poate e o persoană care se liniștește. Da? Sau se face pace într-o situație complicată, poate chiar legată de sfera financiară. Pentru că eu văd aici o luptă pentru supraviețuire, da? Parcă e cineva care se liniștește și zice, uite, nu mai vreau bani, nu mai vreau putere, nu mai vreau nimic, pentru că e vorba de o pedeapsă pe care femeia să o primește, tocmai pentru că ține cu dinții. Avem ceva ascuns, ceva valoros, sarcină, sănătate. Pentru unii poate să fie ceva legat de o persoană nouă. E un mesaj pe care persoana asta ți-l oferă și pur și simplu e cu pace, cu liniște pentru tine, cu abundență. Da? Pentru că, uite, avem niște noutăți, niște mesaje. Și avem abundență, noroc, succes și mândrie sau coroană.
Aici ce o să te surprindă, nu știu, o persoană poate cu probleme de sănătate, da? Poate femeia asta are niște probleme de sănătate și îți dă niște vești bune, legate de bani, legate de succes. Sunt niște provocări aici, da? Pe care persoana aceasta le trăiește, dar e ca un fel de dreptate divină din punctul meu de vedere. Da? Deci e ceva ce trebuia să se întâmple. Hai să vedem ce spun frunzele de ceai în legătură cu surpriza asta. Frunzele de ceai spun în primul rând despre recunoaștere, a primi ceva după merit. Deci exact cum spuneam, e ca un fel de pedeapsă aici, ca un fel de dreptate divină. Apoi avem focul, emoții puternice, pasiune, iubire sau ură. Apoi avem luna, schimbări în viața ta, o fundație solidă, succes prin efort. Poate să fie, uite, și un moment în care tu te sacrifici pentru ceva anume. Da? Poate să fie și asta. Sau cineva se sacrifică. Ia să vedem ce spune tarotul meu în legătură cu situația asta. Ei, tarotul meu vorbește așa despre intrigi între femei, da? Despre o ceartă, un conflict mai mare care are loc aici. Iar apoi avem bărbat în vârstă, femeie în vârstă. Deci poate e vorba de un cuplu din jurul tău. Sau poate e vorba de o confruntare între persoanele astea două. Deci o confruntare destul de puternică. Și avem așa, o invitație și o bucurie de departe. E ca și cum primești o invitație, primești o veste bună. Avem cadou, scrisoare, piedici, boală. O veste pe care o primești, uite, de la cineva care are niște piedici. Piedici care țin de sănătate, piedici care țin de o problemă emoțională, mai poate să fie. Uite, e o veste rea, dar care îți dă pe de altă parte bucurie, da? E ca un fel de justiție, de dreptate, de decizii. Hai să vedem ce ți-ar spune persoana asta. Fericirea mea a rămas la tine, mă trezesc cu tine în gând. Deci persoana aceasta nu își poate lua gândul de la tine, are ca un fel de obsesie. Iar apoi avem așa, încerc să te fac gelos sau geloasă pentru a crede că sunt bine fără tine. Deci e cineva care, știu eu, până acum a jucat în altă realitate. Și cineva care și-ar dori totuși să dea timpul înapoi. Cineva are niște regrete. Da? E o persoană care zice că i-a fost teamă să nu fie părăsită. Da? Cineva care zice că totuși nu prea poate ierta, deși soluția în povestea asta ține de iertare. Da? Ia să vedem noi. Plăcere, divertisment, a pierde bani, iubire și speranță. Deci cineva aici care, nu știu, dă niște bani, da, pentru o distracție, pentru a se simți bine și avem totuși iubire și speranță. Deci o persoană care totuși îți oferă iubire, afecțiune, e o persoană care are foarte multă speranță în legătură cu tine. Și avem cadou și speranță. Cineva care totuși speră aici. Speră la un cadou, speră la o recunoaștere. Capcană, casă în oraș și litigii. Deci surpriza, uite, poate avea legătură și cu o problemă pe care cineva o are în legătură cu o casă, în legătură cu o instituție, în legătură cu ceva important.
Mai vreau totuși un mesaj din acest oracol în încheiere. Avem așa: pe neașteptate o ceartă, oglindă, inițiala O, drum, vorbe și Mercur. Deci, pe neașteptate o ceartă care ține de un drum. Avem așa Eros, senzuală, chakra 2, iar apoi avem elementul foc cu mesajul casă străină. Deci e și despre purificare, simt eu. Sau cineva care e într-o situație peste noapte. Deci o persoană își primește acest sacrificiu, această situație peste noapte. Avem zodia Pești cu mesajul vis sensibil, iar apoi avem ziua de luni cu mesajul un noroc mare. Deci ai un noroc mare printr-o situație care se petrece, dar e ceva fulger. Și uite, mi-a rămas dragostea sinceră. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.